Hagi a ratat întoarcerea în Ghencea și ca antrenor și ca președinte, dar nu trece zi fără să se gândească la Steaua. De la distanță, Hagi le cere favoriților să nu-l dezamăgească. Steaua nu poate să plece cu Stan Sadoan nicăieri. Niciodată și nicăieri. Steaua e cea mai tare echipă, cel mai bun club din România, cel mai mare și nu pleacă niciodată cu șansa a doua. Totdeauna cu prima șansă. Prietenii lui Hagi, Popescu și Petrescu au altă grijă. Cine e noul Hagi? Zicu este noul Hagi, după cum se spune. Sincer să fiu, dacă un jucător din țară ar fi de cumpărat, primul care l-aș cumpăra ar fi Zicu. Nu mai comparați, pentru că au fost foarte mulți jucători care au fost cumpărați cu Hagi și până la urmă nu s-a ales nimic de ei. Hagi e unic, credeți-mă, sau a fost unic. La Urzicen, Dan Petrescu l-așteaptă pe Hagi din Brazilia. Am auzit că Urzicen este interesat de Elton, totuși. Suntem în faza de discuții, dacă vedem. Ca Gigi Becali, finanțatorul Stelei, a bătut aseară palma cu Gheorghe Hagi pentru a antrena echipa din Ghencea, în locul lui Cosmin Oloroiu. Cel mai bun fotbalist român revine astfel ca antrenor la echipa de la care a plecat acum 17 ani, la Real Madrid. E a doua oară când Hagi succede lui Oloroiu. Schimbul între cei doi s-a mai făcut în urmă cu un an și jumătate, însă la Poli Timișoara. Oferta de a antrena Steaua l-a luat prin surprindere pe Hagi. Fiinul său, Gigi Becali, l-a vizitat aseară la Constanța și a propus să vină la Steaua după ce Oloroiu a semnat o ofertă cu echipa Al Hilal. Amănunte despre toate acestea la știrile din sport.